Salutare tuturor gamerilor care ne urmăresc și bine ați venit la prima ediție a emisiunii We Love Gaming. Primul joc care vi-l prezentăm astăzi este The Witcher 3 Wild Hunt. By order of the Emperor of Nilfgaard, for the murder of the wounded, looting, cannibalism, you are hereby sentenced to death by hanging or torment. Don't meddle. Take the reward and let's go. Help me! Knew you witches wouldn't scorn imperial gold. Tough hunt. Tougher than yours, that's certain. Evil is evil. Lesser, greater, middling, makes no difference. Come with me. Bring her down. Do it my way. You like that, you bitch? Get the hammer. Kick her teeth in. The degree is arbitrary, the definition's blurred. If I'm to choose between one evil and another, I'd rather not choose at all. Just make it quick, Geralt. What the? Close your eyes. Hit him. What are you doing? Killing monsters. The Witcher 3 va avea o lume complet deschisă, mult mai întinsă decât cea din The Witcher 2, care va necesita aproximativ 40 de minute pentru a fi parcursă călare de la un capăt la celălalt. The Witcher 3 va oferi de 2 ori mai multe secvențe cinematice decât predecesorii săi, producătorii pregătind peste 100 de questuri. Jocul va fi disponibil din 15/2/2015, însă în România se pot efectua precomenzile. Al doilea joc de astăzi este The Crew. The Crew este un joc de action driving revoluționar care se va lansa exclusiv pentru consolele next gen, dar și pentru PC. The Crew te va purta pe tine și prietenii tăi într-o călătorie de neuitat în care veți avea o mulțime de provocări interesante. Vei lua parte la o experiență periculoasă în încercarea de a te infiltra și depăși 510, o bandă care a fost înființată în jurul curselor ilegale din orașul Detroit. Planul tău trebuie să-ți faci o reputație printre cei care participă la astfel de cursuri și să încerci să le sabotezi activitatea în fiecare oraș pe toată suprafața Statelor Unite. Vei conduce pe străzile agitate ale orașului New York și Los Angeles, vei naviga prin însoritul Miami Beach sau vei explora platourile uluitoare din Monument Valley. Fiecare scenă vine cu o mulțime de surprize și provocări cărora trebuie să le faci față. În timpul călătoriei tale vei întâlni și alți jucători potențial campioni cu care poți face echipă sau viitori rivali împotriva cărora trebuie să concurezi.
Jocul va ajunge în România pe 30/9/2014. Ei bine, iată ne ajungi și în partea a doua a emisiunii noastre și anume recomandarea săptămânii. Ei bine, săptămâna aceasta vă recomandăm Blacklight Retribution. Blacklight Retribution este un joc futuristic de tipul shooter ce permite customizarea caracterelor folosind ultimele tehnologii de armament. Armele pot fi modificate și customizate după preferințele utilizatorului. Chiar și muniția depinde de alegerile personale ale jucătorului. Jocul este disponibil gratuit pe Steam. Așadar, iată ne ajungi și la finalul primei ediții de We Love Gaming și până săptămâna viitoare așteptăm propriile dumneavoastră recomandări.